Iată aici. Până la Boyle. Un prim fault al lui Manchester United. Iată acest meci de la Manchester United. Am ținut neapărat să filmez acest meci și să vi-l transmit în direct. E primul meu gen de episod de acest gen. Dacă vă place, nu uitați să-mi dați un like și un subscribe acolo să fie. Și o distribuire mică. Haideți să vedem și un follow pe TikTok la Silvarian59. Iată, un prim fault și al nostru. Partida se joacă din ce în ce mai bine. Iată, atacuri sunt tot de o parte și de cealaltă. Haideți să vedem, oare cine câștigă? Dinamo? Dinamo, mă scuzați, CFR Cluj sau Manchester United? Vukušić! O prima fază este de Gea acolo. Sau Romera, nu știu sigur. Dinamo, uitându-mă în campionat, se descurcă destul de bine. Sukic! O primă fază. Corner din nou. Și-a întins brațul portarul celor de la Person! Gol! Ahmed Person! În minutul 19, Ahmed Person deschide scorul cu Manchester United. Dar mai este de jucat și Manchester, o știu capabilă. Prin fault să revină și este penalti clar. Este penalti clar. Iată, oare ce vedem? Vede un cartonaj galben Vukušić foarte nervos. Să vedem. A executat-o pe mijloc și Vukušić! Vukušić! 2-0! CFR Cluj! Portarul Romera sau David De Gea nu mai are ce face. Nu am văzut exact cu cine împoartă Manchesterul. Am dat să vă filmez repede pentru că vreau să vedeți și voi acest meci unic în viață în care CFR-ul o întâlnește pe Manchester United. Dinamo are meciuri ușoare. A avut meci cu Celta Vigo și ei acum au meci, dar ce e pasă greșită și poate de plan, poate când îi contraataca Manchester, dar nu se bate, iată ce pasă bună. Vukušić, o pasă specială, dar plasă laterală. Dinamo stă destul de bine în campionat, se bate cu CFR-ul la cupă, rămâne de văzut. Dinamo sau CFR Cluj va lua cupa, să vedem. Iată, o prim fault, iată. Mangiuria eliminată după 2 galbene în minutul 40, în prima repriză, iată. Manchesterul are probleme mari, rău de tot. Trebuie să rezolve problemele astea la pauză. Iată, CFR-ul s-a integrat bine în joc repede. Vukušić! Baragol! Vukušić! 3-0 și închidem scorul. Nu se poate așa ceva. CFR-ul este favorită la câștigarea cupei. Mai este o repriză, iată, Manchesterul intră Bisaka, locul, n-am văzut cu ei, îmi pare rău, dar iată, Manchesterul forțează cu 9 minut și în atac, dar și cu schimbări. Doamne Dumnezeule mare. Haideți să vedem. Leonard. Mă mândru, tată, că te-am băgat pe teren, faultăm și noi. Faultăm și noi și vedem și noi galbenul și asta e de rău. Pentru că putem duce la egalitate numerică și putem fi egalat și destul de bine pe Manchester United. Dolta. Foarte bună recuperarea aceasta, Vukušić. Iată. Vukušić, încă o dată la Sukic. Foarte bună pasa. Martina, Rashford. Rashford e foarte bun, aș vrea să-l iau și pe Rashford. Aici să nu fie un fault. Încă o dată, un tackling superb. Leonard.
Rashford, minutul... Oh, aici să fie un fault iară. E săr Clare acolo și o primă aruncare, iată, Person. Au jucători mai odihniți și asta poate să aducă victoria lor. Bag jucători la schimb. Nu, bag așa. Da, bag așa pentru că am nevoie de viteză și am nevoie de... Deși ăla era înalt, nu... Smith nu se integrează bine cum s-a integrat la Dinamo. O echipă cu potențial, Dinamo și Dinamo în Cupa UEFA Champions. Haideți să vedem, iată o pasă pentru o prim pasă bună pentru Vukušić din nou. Vukušić. O recuperare a lui Vukušić oare. Tot Vukušić, mingea sare cu noroc la noi. Doamne Dumnezeule mare. Gred. Dăm mingea în afara terenului pentru că aveam nevoie de aceste 2 minute de întăriri. Meciul e pa și puși pentru Manchester. Pasă bună. Iată un nou contraatac al dinamoviștilor. Oh, dar ce pasă, dar ce șut. Ce pasă. Pogba, capitan la Manchester. A venit Ronaldo la Manchester, asta ar fi fost un plus. Dar aici în jur văd că nu l-au transferat. Poate și Celta Vigo, 2-0. 2-1. Iată ce se întâmplă cu Dinamo București. N-am. Bă, ce prost sunt, am dat astea. Da, dar nu vreau să dau aici. Dau și 10 aici, deci mai dau 10 aici. Să crească bine, tată, să fie băieții buni. Aie, nu contează parai. 135 ăsta ar fi bun. Camara. Ăsta nu prea m-ar interesa pe mine. Camara ăsta m-ar interesa să-l dau pe Smith. Smith, deși nu se integrează destul de bine, așa că îmi pare rău. Vei pleca și va veni Camara, iată. Și vreau să-i dau momente suplimentare lui Camara. Așa că, ce să zic, Baxter, revină pe poziția ta, tată. Tu aici. Voi face echipa pentru cum voi juca. Tu vei sta aici. Așa. Cubul ăsta vei intra și tu. Cine mă metru? Ăsta vei intra și tu. Tu, de fapt, să schimbăm așa. Și vreau să mai intre cineva. Râbul ăsta. Cam asta e echipa mea de start. Așa joc eu. Mult noroc, ce să zic. Haideți să vedem oare ce se mai poate întâmpla între Barcelos și FCFR Cluj. Iată, domnilor și domnilor, s-au saltat capitanii, joacă în 4-3-2-1. O formulă destul de bună. Iată-mă pe mine în imagine, încercăm să dau sfaturi cu jucătorii mei, dar și totodată cu echipierilor mei. Bolly, nu știu cum zice, foarte bune pentru Camara, pasa din start, Camara, Bolly, pe lângă poartă, o ratare incredibilă al numărului 17. Iată, Dinamo forțează mult. Nu ne stă rău cu 2 portari, 4 chiar. Nu ne stă rău Camara, Boilish. Oare poate vedea roșu? Da, și vede chiar capitanul Fernandez. Portughezul Fernandez, totodată și capitanul vede altonașul roșu. Boilish. O dă plasa, a dat așa. Am uitat că s-o dă așa. Era bun aici Vanfer.
Camara sare mingea cu noroc la ei și iată ce contraatac au dezvoltat Rodrigo. Brian. Haideți să vedem aici contraatacul acesta foarte bine. Bă, nu mergeam foarte. Wilson. Foarte bine Wilson. Pentru Camara. Nu ieși. Oricum e fault. Eu zic că e fault. Dar nu a fost, am avut noroc. Atât ce bine. Minutul 25 și mingea pe poartă. Dacă dădeam un pic mai tare și îmi reglam un pic unde vreau să centrez, zic eu că era gol. Dar iată, haideți să vedem. O bună recuperare pentru Camara. Șutul ăsta șutează cam tare. Cam tare și o dă peste poartă. Nu zic că nu e bun Camara, dar Wilson. Boyle. Numărul 14. Nu știu, pot spune așa că nu se pronunț pe tot să le pronunț pe numele Camara. Foarte bine, trece la Camara. Camara aproape cu 4 jucători în spate și 5 cu portarul. Iar ratarea lui CFR Cluj, în care a avut meciul în mână, Denis degajează Boyle. Camara vine la recuperat, foarte bine o face și gol din nou peste poartă. Băi. Două vitalitate de la margine. Foarte mult ratat de Camara. Nu înțeleg de ce ratează așa mult băiatul ăsta. Iată. De Bruyne. Iată. Trebuie să revenim cu meciul în frâu, trebuie să ne revenim pe picioarele noastre. Camara. Deposedat. Iată. Nu e bine. Țineți la el. Leonard iese și el pe teren până la urmă. Iată. Boyle foarte mult a coborât acolo la sprijin. Iată. Nu cred. Să-i dau refuză. Camara! Gol! Camara! Iată, oprim schimbare și la noi. A doua, pardon. Haideți să vedem. Haideți cu picioarele pe pământ. Camara, foarte bun băiatul ăsta. Doar că trebuia valorificat aici. Prim fault al nostru. Un prim fault care nu trebuia făcut, dar iată. Lăsați că e bine, tragem de timp să vedem. Camara.